Bun, salutare toată lumea. Sunt Ancrihașot împreună cu Radu. Aici de față. Am zis că am murit că s-a pus mă mort. Și cu Robi. El mai militar așa de felul lui. Bă, dacă sar cu full endurance nu scade deloc energia. Da? Da! Am murit atunci. Și am pierdut din... Am 14. Da, du-te mă. Du-te că-ți dau cu crossbow. Let's go, guys. Stai să repar mașina. Hai, bro. Eu conduc. Bine, stau în față. Nu, eu stau că trebuie să repar mașina mereu. Era mașina. Vezi și mecanic aici, în dreapta. Un giner așa. Vezi că mă opresc copii. Vedem. Să beau apă. Bă, dar știi că e o idee? Hai, ieșiți la aer curat. Ei. Să vedem ce mă crash ce este. Hai Bă, bă, am ne-am. găsit Radu un landmine. Făcem ca data trecută la aeroport, cum am făcut eu și am dat fail-ul la maxim decât... Da, du-mi eu zombie. Păi da, dar știi cum, știi când am pus eu mina aia data trecută? Da, ai pus-o prea prost acolo. Am pus și doar, am omorât doar un zombie. Au murit acolo 3 zombie și gata. No! Am vreo 20, dar eu te duci la tine. Bă. Era ăsta, uite, bezmet, eu te zic, eu cel lângă poate n-ai vision să facă de unul. Da, mă. Nu, e noapte. Când ai grijă de mine, dai seama. Uitați pe Robi ce sude la și atent pe hașul. A? Zi, mă. Dacă acolo, când ne-am oprit acolo să bem apă, de acolo, am stângat până apă și mergeam, ieșeam din apă direct în aeroport. Dar nu pot să nu cu mașina, asta e faza. Am fost eu. Bă, ne-am oprit la insula cu elicopterul, e la stânga. No. Da. Venim după ce Vă să mergem la aeroport. Mai bine trebuie să ne oprim să facem full la mașină. Hai, de Vedem ce mă crash ce este. stai cam niște, bă, stai așa, bă, oprește mașina că să blochează serverul, stai. De ce? Bă, e tot. Hai un pic, hai. Pun mina pe jos. A, bă, Radu. Gata. Da. Hai că am pus potato să mănânc. Stai, stop. Stai, nu, mergi. Băi, ce mai pui potato? Fresh potato. N-am față. De oara. Până cauza voastră. Aici este baza noastră. Bă, stai că am închis anternadul și e zombie. Hai, mergem mai jos. Ce? Stai un pic, bă, stai că am blocat un pic. Deci pornește. Hai, eu ce-am pus. Care pornește-l odată. Ia, Dar strânge luminile. Stai să-mi strâng luminile la farurile. Radu, asta e mașina ta. Are bun. Uite. Hai fiecare cu... Hai toți trec cu de o mașină. Hai fiecare cu mașina lui. Hai Radu, îți place mașina mea? stai, bă, stop, stai, bă. Stai, doar mergi. Ce nu merg de zi? Acum mergi. Hai, bă, veniți. Eu sunt în spate. Bă, dar că mai nu mergea la fel. Cât prinde? 43, 46. Așa noastră. Și așa ale noastre. Bă, robitule. Nu, bă. Hai bă, l-așteptăm. Ce mă, nu te... Eu, tu mă vezi pe mine și așa, tu știi, pe un pădăloș și Radu te vede pe tine. Nu pot să și scurtez aici. Toată lumea se bagă după zombălăi. Eu sunt cel mai bun șofer de pe server. Mamă, trist, ai să mi-e trist. Păi, dacă
găsi tu unde vrei. Bă, ce zici capul tău ăla? A? Băi, cum de tot? Dacă vă citi, e numai bine, bă. Eu nu știu Bă, unde mi s-a e stricat mașina. A? Mi s-a stricat mașina. Gata, hai să vedem tu strică mașina, eu am mai stricat. Mi-o repari. Ne ajungem. Eu de ce se fut la... Unde stai, bă? Bă, care nu știu. Vezi că dau semnale cu fum. Da, bă. Arde, uite cum arde. Dă semnale. Bă, oprește-mă un pic, bă, oprește-te. Iei drumul, iei drumul ăla în față. Nu, stai, mă, oprește, stai că s-a blocat serverul, stai. Bă, sunați-l, bă, și pe Alex. Nu, că nu. Ce mare. Oh, Alex. Nu v-am găsit pe serverul. Stai, mă așteptați, mă și comunic. Bă, Alex, Față, ce? fii atent, dacă urlă să o rătați, oprești microfonul. Nu, că doar. Ok. De ce? Nu, că asta era de unghiile de la picioare. Da, ia ceva. Robi, repară și mie mașina. Așteaptă că sunt bătălia sub... Ia apocalipsă. Să sparg și mașina. Am găsit un knapsack. Travelback, pardon. Eu reparam pe a mea. Am pără și pe a mea totuși. Hai băi, eu adun zombălăie. Da, Radu, tu stai aici în asta unde scrie Port Air aici. Bă, și unde pun aia? Unde pun aia? Stai, mă, nu. Dă-i-o lui Robi. Nu e tot. Dă-i-o lui Robi. De unde, ce? Aia dă-i-o lui Robi. Headshot. Uite, Radu. Băieți, voi unde sunteți? Bă, vezi că vine ăla. Hai bă, vă aduc hoarda de zombălăi. Bă, dar știi, nu trebuie să-l pune în față, până nu-l pune în față. Dar unde? Trebuie să-l pui cu bar lateral, uite, cam așa, uite, Bă, repede! Vine mă că ce puțin bar. Ui, Am fost asta a fost filmată. Am fost la mijloc. A fost filmată faza? Da. Ai filmat faza, bă? Da, încă filmez. Am pus-o în mijloc. Păi, da, asta eu știu, m-am pus atunci, eram un zombie în față și am Puterea filmat toate. sniperului, Și ca eu să l-am știi. pus-o în față și de-aia n-am pușit atunci. De asta, vezi, trebuie să-i învârți așa până îți toți în același loc, cum ar fi. Și care vreți? Un cantin? Păi avem, nu. Alex, dacă n-are. Moldy potato. Cantin? Eu n-am. Ah, vecinii mei. din Mărie! Ui, bunicule! bloc. Aici mai bună mâncare din tot jocul. Care e aia? Mârâie. Deci îi simt gustul. Bă, nu mânca, că ai în caz de urgență. Deci... Ah, mă, n-am găsit ghili sud. Vede? Ghili. Uite aici, pe avionul ăsta am găsit eu, pe lângă avionul ăsta am găsit grenada. Ghili. N-am găsit și Robi are. Și eu am avut, dar nu mai știu cont vechi, pe Steam. Da. Vedem ce mă fac asta? Băieți, de cât facem episoadele? Bag eu. 17 minute. De cât? 2 secunde. 17 minute, 2 secunde. Hai, că-s 9 minute acum. De-abia. Păi tu cu ce primezi? Action Mirrors. A, da, am dat. V-a plăcut fata, bă? Ia uite ce e aici? Mamă. Nu a dropat nimica, niciun zâmbălău. Nu. Nimic. Săraci la asta. Bă, asta de cune nu mai merge, ce are? Bă, v-ați dus voi în tur careva? Eu m-am Eu sunt la fermă. Nu mai spune. Și acum ce facem? Hai că mi-am încărcat sniperul. Ai mă niște aero. Eu? Da. voi știți că Am, din mai am două 5. reguli, din Da, am două și eu reguli cred este două. un bandage. Din? Două reguli este un bandage. Păi da, dar e tot aia, știi? Și nu prea să merită. Uite, NATO Tracer, cine are nevoie? a? NATO Tracer. Nu știu, dar uite mă, ăștia sunt șmecheri, frate, uite blugi ăștia. Unde sunteți mă, uite, ăștia, blugi ăștia sunt șmecheri cum arată.
Rămâi așa, rămâi așa. Îi vrea cineva? Eu. Eu am armi de aia de militar. Hai mă, Îi vrea și eu așa verde. Iar. ești boss. Uite bă, ce este? Aici, William Bunix. În ce direcție veniți? De la ferma aia a doua sau de aici, în direcția de la asta, de la noi din apropiere? De la ferma aia două. Războnaite. Ia ce merge. M-a răsturnat pe am picat tot. Dar nici nu știu cum l-am răsturnat. Băi, Uite-l, bă! Care o dat în mine? Robi, Hai bă! Robi, nu mai fi mârlan. Ce? Nu mai fi mârlan. Eu am intrat în tine. Atunci tu, Radure. Da, bă. Dar nici nu știu cum l-am aruncat pe Robi. Da, mă, am picat direct în păruț. Nu mai am picat să pic în panorama. Dar nu știu cum te-am aruncat. Te-am intrat eu în tine. Păi de ce ai intrat în mine? Hă? Păi de ce ai intrat în mine? Cu mașina. Bă, oprim, uite pe aici, bă. Hai la stânga, bă. Nu aici, nu. Nu, bă, uite mai încoace, uite, în partea asta, aici. Băi, era să zic ceva. băieți, eu aproape mor de sete și n-am nimic de băut. Bine, Am eu un gheac, mârâe. Vrei? am un gheac, îl beau. Măcar mă trochez. Ar fi culme. Uite-l, mă, pe ăla. M-aș sinucide, doar că nu știu unde mă spawnă. Uite-l, mă, care de cum așa pe mine. Bă, ce greu moare fermierul ăsta, bă. Am găsit generator. Am mușcat! Aoleu! Eu cât m-am mușcat că m-am blocat în zid. Am găsit un generator, eu n-am loc. Măta! Nu mai am. Dar mai am de ăsta. Ai văzut, mă, ce țintă Bă, bună? eu pare și mie mașina. Așteaptă. Unde m-a spawnat? Iată. Ulu, ce departe sunt de fermă. Bă, Bă, ci că eu ce departe sunt de fermă, că sunt aproape. hai, bă, repară și tu mașinile. Hai, mă. Eu încerc să deblochez pe a mea. Robi, mai ai nevoie de stone? De piatră? Stone, da, dar de rog nu. A, mă duc eu la minat. Dacă este. Ați căutat în toate casele, mă? Da. Hai. Unde mi-e ghiozanul? Băi, dacă vedeți ceva pe casă, sunt eu. Adică trupul meu. Hai că am plecat acasă. A ajuns? Nu ești. Bă, mi-a stricat mașina. Asta e, nu mai văd, au văzut ce repar. Bă, nu pe aici. Pe dreapta. Hă? Pe dreapta. Da, mă, era. Da, un căcat. Uite, da, chiar am tănut. Eu știu toată harta, mă. Chiar toată. Da. Nu știi continuarea hartei, că știi că trebuie să continui. Ca pe asta când apare, învăț. O înveți și eu știu. Băi, Știi pe podul ăla, nu? da. Mi se pare că la pistolul ăsta. E doar făcut până la jumate. Cine a mers până la jumatea lui? Ca să ia accidentul. Eu. Și eu. Ce să avea? Nimic. Să E un se achievement, mă. Trebuie să mergi pe podul ăla. Ca să? E un achievement. Și dacă iei toate achievement-urile, ce faci? Ce faci deci? Ești teche. Bă, cine e pe casă? Cine crezi? Bă, am un lunetă de 12 pot. Am de 20. E, te nu mai contrazice. Oh. Și mă gata. Oh, thanks. Bă, eu mă duc într-un oraș. Stai un pic, ai nevoie de benzină? Îmi pun. Hai, bă, vii cu mine, Alex. Da. Iau și o benzină mică, stai un pic. Iau și o benzină mică, găsesc o mașină. Așteaptă un pic. Bă, ăsta, Alex. Unde Bă, plecați. Alex, uite ca tit, bă.
Gata, bă, că Voi că m-am sinucis și m-a respawnat. Stai un pic, share pe a treia. Hai. Ba, băieții. Bă, uite de unde ești, mă. Ah, Vreau să găsesc cu mașina de aia rapidă. așa. Uite o mașină aici. Bă, pe unde? E 3. Mamă, ce mișto e să stai în spate. În spate. Nu Mai știu, mișto. mă. Eu mă duc la Cosma vecin. Du-te, mamă, ce mișto e. F2. Ce, bă, ce haină ai pe tine? Bine, hai n-am, dar n-am pantaloni. Bun, cam atât a fost și cu acest videoclip. Eu am fost la Amplifier Shot împreună cu Alex, Robi și Radu. Da, bă, nu uita că să fac promovare, am uitat să-ți fac promovare. Da, La bă, revedere. hai, da. Salut!